Domeniul energiei, electricitate, gaze naturale este atât de complex încât unii dintre noi ne pierdem și nu înțelegem corect sau clar cum funcționează. Astăzi o să vă prezint niște soluții practice la această problemă, cum tot sistemul ăsta atât de stufos și de complex poate fi tradus pe limba noastră a oamenilor normali. Despre ce este vorba? E.ON, furnizorul de electricitate, gaze naturale și alte soluții din domeniul energiei, a lansat o platformă educațională unde descălcește toate tainele astea din domeniul energiei. Se numește Stația de Energie E.ON. Ei mi-au prezentat lucrurile astea și mi-au propus să vi le arăt și vouă. Am acceptat pentru că mi s-a părut o chestie utilă, atât pentru mine, dar sunt sigur că nu sunt eu singurul. Am 37 de ani și încă mai îl sun pe taică-meu câteodată să-l întreb: tată, cum e cu factura aia? Sau care e faza cu metri cub, cu kilovați oră, cu... Încă o chestie tare. Foarte multe subiecte sunt tratate deja pe platformă, dar dacă sunt anumite întrebări pe care le ai și nu apar acolo, lasă-mi-le în comentarii și eu mă asigur că ajung la ei și am promisiunea lor că cele mai frecvente întrebări vor fi tratate în subiectele viitoare de pe site. Ok, dar hai să începem cu începutul. Până să înțelegem ce înseamnă prosumator sau de unde vine energia în România, mă interesează facturile, contractul și chestii care țin de mine ca și client, da? Deci prima dată mergem pe aplicația MyLine, iar apoi mergem pe platformă. Deci aplicația este de fapt contul de client de pe site, numai că mi se pare mult mai la îndemână să ai totul într-o aplicație, toate facturile, accesul la contract, tot. Ăsta este homepage-ul, da? Uite, aici jos de tot ai Show My Contract, adică arată-mi contractul, poți să vezi contractul tău de energie, să ai acces la el imediat, sau poți să semnezi un contract nou, sau, de exemplu, uite, dețin un imobil, îmi doresc să schimb contractul pe numele meu. Exact situația asta este situația familiei noastre în momentul ăsta. Avem casa noastră, dar trebuie să mutăm de pe numele vechi pe numele nostru. Un lucru de mega interes este că poți să îți transmiți singur indexul exact din aplicație. Intri aici în Self-Meter, te duci în fața contorului, scrii frumos cifrele alea, le-ai trimis și gata. Adio întrebarea aia de oare cât o să-mi vină gazul sau așa. Îți poți să-ți calculezi singur. Acum factura. Tu poți să optezi ca să-ți vină factura doar digital, să nu-ți mai vină prin poștă. Mi se pare 2023 să se întâmple chestia asta. Ai și toată arhiva cu facturile tale din ultimele 12 luni, le ai toate într-un singur loc la îndemână, poți să plătești direct din aplicație. Dacă ai mai multe facturi, poți să le plătești toate odată. Vis-a-vis de totul într-un singur loc. Dacă ai contract pe firmă, la birou, mai ai factura părinților care nu se descurcă și vrei să o ai și tu în aplicație, poți să-ți pui toate contractele și facturile într-un singur loc, pe un singur telefon. Nu trebuie să-ți instalezi 10 aplicații pentru 10 facturi. O chestie care mi s-a părut foarte tare este graficul de consum. Bun! Asta e tare. Poți să vezi pe fiecare an, vezi cu galben este 2021, cu roșu 2020, iar le selectezi, poate să-mi dispară, ăsta e 2023, da? Pot să văd 2022, pot să văd cam cum a evoluat consumul meu, factura, cât am plătit. Nu trebuie să stau pe hârtie să zic, bă, anul trecut oare cât am plătit pe vremea asta sau cum o să fac. Asta mi se pare super contabilicește așa la îndemâna noastră de oameni normali. Asta e bombă. O chestie care mi-a plăcut foarte mult este că intru la MyLine, merg la My Account, la notificări și pot să îmi selectez ce fel de notificări să îmi vină pentru ce. Adică nu trebuie să stau să-mi pun eu în agenda personală, bă, adu-ți aminte că în data de trebuie să dai indexul. Pac, mi-am pus aici și primesc un push notification ca să mi-aduc aminte să dau citirea sau să plătesc factura sau mi s-a emis o factură nouă. Asta mi s-a părut fain. Deci asta este în mare E.ON MyLine, aplicația, contul de client, da, mi se pare foarte utilă. Acum o să mergem și pe platforma educațională să vedem cum arată acolo și cam la ce întrebări găsim răspunsuri. Poți să ai acces și de pe telefon, o să vă las și un link în descriere, atât ca să downloadezi aplicația de pe Android și de pe App Store. Noi o să mergem pe platformă pe computer ca să vedem ecranul mai mare așa, da? Bun, asta este stația de energie, site-ul, puteți să mergeți și în Google, să scrieți acolo stația de energie și găsiți site-ul imediat. Da, deci, ți-am pregătit o stație digitală în care să te încarci cu informații despre subiectele de interes din domeniu, idei practice despre cum să economisești energie și traducem legile într-un limbaj prietenos pentru noi toți. Deci hai să vedem cam cum este site-ul. Da, bun, deci din start trebuie să știm că site-ul este împărțit în 3 secțiuni. Adică avem ghid de consum, ghid de energie și ghid de prețuri. Ar trebui să punem ghidul de prețuri la început, pentru că aia ne interesează într-un final, prețul, cât plătim. Dar hai să mergem să vedem cum este ghidul de consum. Un consum redus al resurselor și energiei, fără impact asupra confortului. Dacă nu acum, atunci
câtă energie electrică folosesc luminile de Crăciun. Ok, ce este un prosumator și cum devii chiar tu unul? Asta este un subiect interesant, dar nu o să-l dezbatem acum noi. Ce sunt pompele de căldură și asta e un subiect la fel de interesant. Uite, eu am zis să intrăm puțin aici în un truc simplu pentru a economisi energia electrică, da? Deci toate subiectele sunt legate de consum. După cum ziceam, dacă și voi aveți întrebări legate de consum, lăsați-le în comentarii și eu mă asigur că vor ajunge la E.ON, după cum vedeți prin acest video colaborare, eu sunt în contact cu ei. Bun, o chestie interesantă ce am observat eu de aici și nu știam este că anumite chestii, uite cum ar fi placa asta de sunet care stă deschisă și o închid, da, consumă în timp ce ea este închisă. Doar când o scos din priză, ea nu mai consumă. Și toate aceste aparate pe care le avem noi prin casă se adună cam undeva la 10% din cât înseamnă factura noastră. Mult? Puțin? Mie mi se pare enorm. 10%, îți dai seama, din 200 de lei, 20 de lei, prefer să-mi cumpăr o shawarma de 20 de lei decât să îi arunc pe fereastră. Bun, acum să mergem la ghid de energie. Ce vrea să zică această secțiune? Ghid de energie. De unde vine energia? Funcționarea sistemului energetic național nu este un topic discutat între prieteni. Ca oameni activi ne dorim lucruri simple. Frigiderul și aragazul să funcționeze, cafetiera și TV-ul să pornească la o atingere de buton. Bineînțeles că noi nu știm exact cum funcționează toate lucrurile din spate, așa că avem niște articole care ne explică. De unde provine energia în România? Calea energiei electrice de la sursă până la tine acasă. Apropo de asta, știați că energia trece prin 4 mâini până să ajungă la noi acasă? Avem așa, producător, transportator, distribuitor și furnizor. Ce sunt toate astea? Le aflați pe site. Și mai avem ghidul de prețuri. Da? Află ce conține și cum se formează prețul energiei. De ce facturile noastre sunt atât de complexe? Ghidul de prețuri poate conține articole care îți răspund și clarifică la aceste întrebări. La final, vom înțelege împreună ce plătim și cui, cum calculăm valoarea unei facturi și multe altele. Bun, să știți că asta este cea mai mare dilemă a mea. De ce? Uite aici, exact primul articol, sunt mai multe articole, da? Care este motivul schimbărilor de preț la energie, plafonarea prețurilor și modul în care te afectează. Bun, dar mergem la ce mă interesa pe mine cel mai mult, este de ce plătesc pe factura de gaz kWh când eu citesc contorul în metri cubi. What? De câțiva ani încoace, mai exact din iulie 2008, și România s-a aliniat cu restul țărilor europene prin facturarea consumului de gaze naturale în kWh. Ca să nu mai citesc tot articolul, vă zic așa pe rapid. Deci ceasurile noastre, contoarele, da, ele citesc metri cubi, adică volumul. Dar noi plătim kWh, adică capacitatea calorică, cât de mult dăm căldură, da? Este ca și cum într-o cană eu pot să-ți dau cafea americano, da? Care este un espresso foarte lungit, restul apă, sau pot să-ți dau numai espresso, da? Adică dacă bei o cană de asta, da? Deci la fel este și cu gazul. Gazul diferă de la o zonă la alta. În Brașov sau în Timișoara sau în Suceava sau în Constanța, gazul este diferit și are o putere calorică, îi zice, stați așa că îi zic eu mai, îi zice puterea calorică superioară, PCS, da? PCS-ul ăsta este diferit în funcție de zonă și se calculează în kWh, pentru că ne interesează mai mult câtă treabă facem noi cu gazul ăla, nu cu cât de mult primim. Acum ăsta este unul din articolele care este pe site, sunt mai multe. Eu doar așa am să vă dau un sneak peek ca să vă dați voi seama cam ce găsiți pe platformă și să vă las și link-ul în descriere și găsiți și voi pe Google dacă scrieți stația de energie. Bun, toată faza este că dacă voi aveți întrebări care nu se regăsesc pe site, ultima dată vă spun, lăsați în comentarii și eu mă asigur că în următoarea lună o să fiu atent la comentarii și eu le trimit pe toate la E.ON. Acest video este o colaborare cu ei, așa că știu exact persoanele potrivite ca să le citească și să pună informații aici pe site. Domeniul ăsta a energiei câteodată este complex și confuz, dar uite că apar și soluții prin care noi, oamenii ca mine și ca tine, să fim mai informați, să înțelegem și să ni se facă lumină. Da, aplicația E.ON My Line, vezi, scurtează interacțiunea asta prin citirea indexului, prin plătirea facturilor directe în aplicație. Platforma ne învață una alta, ne mai și sfătuiește cum să economisim și implicit să avem prețuri mai mici la factură. Mulțumesc că te-ai uitat până la final. Nu uita să te și abonezi dacă nu ești abonat. Nu uita de comentariile, cum am zis până acum, și ne vedem curând la un nou vlog. Pa!